Salut și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul meu de YouTube. Astăzi, adică tot în aceea zi, doar am spus în episodul anterior care-i treaba. Dar nu știu de ce tot aleg. Îmi place curcubeul ăsta, chiar îmi place. Oare ce sarea? Nu știu ce îs, dar eu mă urc pe unicorn. Eu mereu pe unicorn. Îmi plac unicornii. De acolo arată ca un fel de portal. Bun, alunec și de pe capul unicornului. Asta-i treabă. Nu! Nu! Why? Drăguț. Păcat că nu e asta online. Uitați-vă la asta, zici că e un fel de prințesă. Da, dar fără Adidas și ăia ar fi semănat mai bine. Îi dau cer. Bine, hai să ieșim de aici și să vedem celelalte mesaje. Starstale. We are kicking off the year with a sale of the Star VIP. Cred că e doar pentru VIP. Da, e pentru VIP. Deci noi nu putem. Ariana Grande. Nu, nimic. Se pare că o intrat iarăși. Bună. Bună. Mi se pare că am ciudat să zică bună când alții zic hai, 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 hai în continuu. Mama, ăla arată ca o inimă. Și vin niște papuși după mine. Ui! Am să pun un pic videoclipul pe pauză și am să încerc să caut... Nu! Hospital. Se pare că cineva a făcut o mapă cu un spital. Eu sunt exact pe spital, într-un fel. Hai să scriu hai. Să văd ce se întâmplă pe aici. Bun, hai să vedem ce cu chestia asta. Aici se pune elicopterele. Bă, dar zici că e o închisoare asta cu puși și lanțuri și de toate. Oh, dar uite, acolo sunt canapele. Bun, mergem. Hai să vedem ce-i pe aici. Wow, dar asta a făcut de toate, deci atât de tare. Atât de tare. A făcut o grămadă de paturi care n-au bucătărie, n-au mâncare, n-au nimic. Hai să vedem care e următorul etaj. Și mă întreb cum a făcut astea. Adică cum, pe bune acum, cum le-a făcut? Ce e aici? Film sau ce? Nu, aici e sala de așteptare. Și ce e aici? Deci se pare că asta are domnișoara care stă aici. O scris ăștia ceva? Hai să vedem ce e aici. Spaturi. Spaturi ciudate. Aia se pare că-s jos. E bine, eu vizitez tot. Mamă! Mamă! Coronavirus. Să nu-mi zici că e coronavirus în spitalul ăsta. Dacă aflu că e aici coronavirus, am plecat de aici. Wow, au pus... Deci aici au mai pus încă o sală de așteptare și acolo au pus un băduț. Uite-te aici. Aici e o fățucă de guță. Foarte cute.
Aici primești viață. Wow! Fusit. Ce? Hai să mergem jos să le vedem pe fete. Dacă putem. Unde e mă ăsta? Se pare că sunt mai multe paturi cu mai multe culori. Și aici au un laptop. Uite-le că sunt aici. Yay! I'm here. Bine, să vedem. Cred că ăștia stau pe scaunele de așteptare. I think about sad. Era o părăfățucă aici. Oh, ha. LOL. Do my nail. Oh my god. Oh my god. Nu știu ce se petrece aici. Aia scrie hi. Scriu și eu hi. Și fake. LOL. Nu știu ce fac ăștia dacă... asta e doamna. Lane is fake. No, I think. I'm hair set. Good. Okay. I'm a girl that at 10. Okay. She asked. Oh, not. Yep, I'm a girl. Ok. Capa e ca și un fel de ok, să știți. Se pare că aici discutăm. Hai să vedem ce se petrece pe aici. Wow! Wow, deci îmi place. Nu știu ce e asta, dar îmi place. Wow! Asta e foarte scary. Deci că e un fel de închisoare pe gheață aici. Ia uite fățuca aia. Sir, kid. Eu nu adică aia nu e copcilă. Copcilă e un fel de spusa copil. Iarăși gheață, dar câte ori? Se înțeleg că aici e locul de joacă pentru copii mici. E bine, eu vreau doar să văd. Mamă, ce romantic! Stai, you can only snowflake. LOL. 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 Să înțeleg că ăla e un tobogan de gheață, dar nu are scări. Ui. M-am urcat în apă. E o cheie? Dar cum? Era ok, pick it up. Ce ciudat, e. I found yellow key. I found yellow key. Wee! Și bum. Huh? It looks so cute. Ia uitați-vă! Deci, voi ați văzut? My God! Deci asta nu știu ce face, dar e foarte ciudat. Mai ales cu yellow key, pick it up. Only in the game.
Where did you find the yellow key? Follow me. Here is. A ieșit sau ce? Deci dacă o prind că a ieșit, deci cred că a ieșit. Hai să văd ce pe pod. Nu știu totuși ce cu aia. Nu știu unde să pune. Poate în spatele spitalului sau ceva de genul. I'm 9. Oh! Frumos! Ia uitați ce avem aici. Un fel de restaurant. Huh? What? A luat foc ceva! Asta e... Aoleu, aoleu, aoleu. Mi-a luat din viață, nu mai e în viață. Mamă, trebuie să mă duc repede la brăduț. Hai să mă duc mai întâi după ăla. Why you stop? Huh? Ah! Iar am picat. Deci nu știu unde să pune. O să intre și pe ăștia. Nu știu cum se zice. Hai să ieșim totuși din piscina asta. Începe să nu mai-mi placă. Raisa! Ui! Fugi de aici! Fugi, Raisa! Oare e ceva în legătură cu fețele astea? Deci trebuie să găsesc brăduțul ăla, fiindcă nu mai am viață. Bine, nu cred că pe aici. N-am văzut aici. Aici ne duce la etaj. I need a doctor. Huh? What was that? WC-ul. WC-ul pentru fete, WC-ul pentru băieți. Țineți minte asta. Uite că am găsit și ăsta. Hai să-mi dea viață. Suntem bine, Bine măcar că avem brăduț. Dacă nu... I have a broken leg. Stați că vin! Stai, unde-s toți? Uite, e aici. I found the key. I found a key. Să vedem. Yeah, whatever. So... Ăla coboară. Stai. Ia, hai să vedem noi ce-i pe aici. Uite fățuca asta. Se pare că nu, nimic. Doar să vedem fața. Where everyone? Uite. Măcar 2 să fie aici. Oare ceilalți au plecat? Se duc și ei în apă. Ui! Îmi place în apă. Se pare că asta... My God, ce fain arată! Oare pot să am la prieteni? Dar unde se pune oare cheia asta? Raisa! Whee! I found the yellow key as well. Okay. Wait. Dar unde o punem? Asta e întrebarea mea. Unde o punem? Frost. Ta-da! Whoop. Să căutăm. Unde este? Cineva să... Stop.
De ce noi două avem numele roz? Never mind. Hai. Suspectă construcția asta. Bă, deci îmi place mapa asta, e foarte faină. Totuși cred că trebuie să mă duc pe acoperiș ca să pot să pun el ok. Nu știu unde se pune. O să mai explorez o dată. Cred că mă duc sus de tot de data asta. Toată lumea scrie hai acum. Aoleu, de prea mult timp. Închid și mai fac un video. Bye!